Bună! Am discutat înainte cum transformăm o fracție decimală în fracție ordinară. În metoda prezentată anterior am lăsat întregii separați în fața fracțiilor. Acum, în metoda a doua, vom face transformarea directă. Cu alte cuvinte, în loc să introducem după metoda întâi întregul în fracție, putem să ducem o fracție decimală la o fracție ordinară printr-o formulă directă. Cum e mai simplu? Nu există mai simplu. Cum vreți voi și cum vă place vouă, așa este mai simplu. Haideți să vedem cele trei variante de fracții decimale. Număr finit de decimale nenule, fracție decimală periodică simplă și fracție decimală periodică mixtă, adică am și neperioadă și perioadă. Bun. Regulile sunt următoarele. La fracția decimală cu număr finit de decimale nenule, voi avea fracție, numărul scris fără nicio virgulă. Eu am pus aici în față doar A, desigur că în față poate să fie mai multe cifre, dar pur și simplu am zis că e mai simplu decât să scriu și aici A1, A2, AP. Da? Deci pur și simplu voi scrie tot numărul ignorând virgula, adică numărul A, B1, B2, Bn, pun bară deasupra, adică acest număr construit în această formă, supra 1 urmat de atâtea zerouri câte B-uri am. Deci număr câte B-uri am, câte cifre după virgulă am și fix atâtea zerouri voi pune. Adică N zerouri. Sau, în paranteză, poate că e mai simplu de ținut minte, atâtea zerouri câte decimale după virgulă avem. După virgulă avem. Bun, haideți să vedem două exemple aici și apoi să ne mutăm la a doua fracție decimală. Deci dacă avem 3,271, 3,271, cum vom scrie? Numărul fără virgulă, 3271 supra 1, urmat de câte zerouri? 1, 2, 3, socotesc. 1, 2, 3. Câte cifre am? Un cățel pe schiuri ți-a întrerupt lecția? Atunci activează-ți un abonament la Superșcoala și vei avea acces complet la mii de lecții video, fișe de lucru, teste și jocuri interactive. Apasă butonul de mai jos și ne vedem în platforma Superșcoala.